Bun găsit! Trăim într-o lume în care internetul a devenit pentru mulți dintre noi primul loc unde căutăm răspunsuri, ne informăm, ne relaxăm și uneori ne enervăm. Scrollăm, citim, distribuim, dăm like, comentăm, iar în câteva secunde o postare poate să ne schimbe starea, să ne sperie, să ne aprindă sau să ne convingă. Dar cât din ceea ce vedem noi online este informație și cât este emoție? Ce se întâmplă când comunicăm cu persoane pe care nu le vedem, când nu auzim tonul, când identitatea este incertă și totuși ne implicăm, ne atașăm și avem încredere? În seara asta vorbim despre internet și despre rețelele sociale printr-o lentilă psihologică. Cum folosesc adulții și seniorii aceste medii? Cum funcționează manipularea? De ce like-urile au greutate? De ce discuțiile online se inflamează mai repede decât cele față în față și care sunt pericolele reale? Invitatul din această emisiune este Iolanda Crețescu, psiholog. Bine ai venit la noi în emisiune! Mulțumesc frumos, mulțumesc pentru invitație și pentru oportunitatea acestui subiect. Este un subiect care mă preocupă de mult timp, atât în activitatea mea de zi cu zi, cât și ca om. Și când spun preocupare, e și cu plus și cu minus. Pentru că relația noastră cu internetul a plecat de la o relație de încredere, a trecut printr-o relație de vulnerabilitate și acum vorbim de o criză, din punctul psihologic de vedere. Suntem la emisiunea Forum IT, Aliniță mă numesc și sunt gazda acestei emisiuni. Mie mi-ar plăcea în această emisiune să discutăm despre, din perspectivă psihologică, cum interacționează adulții și, să spunem, seniorii sau cei mai seniorii cu mediul online și mai mult să punem accentul pe emoțiile și comportamentele pe care ei le au, care apar în special atunci când sunt anumite informații. Haideți să discutăm puțin despre context. Care este diferența între ce se întâmplă pe internet, în mediul online, și ceea ce se întâmplă în mod normal în media, atunci când citim, atunci când vedem la televizor o anumită știre? Aș pleca de la imigranții digitali, pentru că seniorii noștri sunt niște imigranți. De ce spun asta? Pentru că pe ei i-am importat în digital, în internet. Seniorii noștri vin din cultura televizorului. A zis la televizor înseamnă că se întâmplă. Starea vremii era după emisiunea de vreme pe care o aveau, situația politică, situația financiară, corelațiile între noi și ceilalți erau prin televizor. Dacă ne uităm chiar și după 1990, aceea era cultura. Deci mass media era o valoare, era un ingredient de luat în seamă. Nu uita, 1990 oamenii stăteau la coadă ca să prindă ziarele. Ei, internetul pentru ei este o prelungire a acelei lumi. Deci are veridicitate. Înseamnă încredere. Înseamnă context. Înseamnă că eu am acces de la niște autorități. Seniorii noștri nu mai fac diferența între Crainica din 1986, care doar prelua niște informații și le dădea publicului, față de un influencer de astăzi. Asta este cultural vorbind rolul internetului. De aceea avem doctor Facebook. A zis pe Facebook. E ca și cum ar fi zis în trecut la televizor. Da? Cineva în care aveam încredere? Da, cineva care este o autoritate în domeniu. Dacă mi-a spus acea persoană, exact. Sigur e ceva acolo. Da. De ce bătrânii noștri ne forwardează informațiile? Și de multe ori sunt fake news-uri. Pentru că ei nu știu să verifice informația, ei nu fac această diferențiere. Da? Ei nu-și dau seama cât de ușor este să fii manipulat. Și aici este un întreg proces psihologic. Pentru că noi vorbim, de exemplu, de algoritmi. Dacă eu intru și în feed-ul meu apare recurent un subiect, înseamnă că e adevărat după cantitatea de informații la care am fost expus. Păi nu, că de 3 zile se vorbește despre. Și acela este un fake news. Dar părinții noștri, bunicii noștri, nu știu să facă diferența. Ei nu înțeleg cel algoritm, cum a devenit prizonier într-o bulă construită.
Da? Și venim noi, cumva aș spune, nu i-am aruncat acolo. Pentru că ei află despre noi prin internet, prin social media. Noi nu ne mai sunăm părinții, noi nu ne mai vizităm părinții, noi ne dăm mesaje pe WhatsApp, vocale pe WhatsApp. Da? Bunicii își văd nepoții în Insta. Ei află despre realizările noastre din Facebook. Și atunci tot noi îi certăm după aceea că iau de bună ce citesc pe Facebook. Păi înseamnă că poate nici mie nu mi s-a întâmplat ceea ce mi s-a întâmplat în vacanță, nu? Cum să facă un om care nu are educație digitală diferența între o informație adevărată și un fake news? Mai ales acum când se lucrează destul de mult cu recompensele care se dau prin internet, când like-ul acela are o importanță și te gâdilă cumva la orgoliu în momentul în care vezi acolo că îți crește numărul de urmăritori pe care îi ai, cei care ți-au apreciat, nu știu, poza cu cățelul sau că ai fost undeva plecat. Să știi că nu seniorii noștri sunt victimele follow-urilor și like-urilor. Ei caută mai repede apartenența. Dacă nepoata mi-a dat like, sunt fericită. Dacă fata mi-a dat, băiatul mi-a dat, nașa mi-a dat, atunci avem o legătură. Nevoia este de apartenență. Noi vorbim de acest prizonierat al follow-urilor și like-urilor și a apartenenței la grupuri. Da? Sunt în close friends sau nu mai sunt. Da. Nu m-a mai sunat de mult, dar faptul că mi-a dat un like, că mă urmărește, știu că este acolo. Exact. Dar asta este deja o problemă a generației tinere. Noi vorbim de tineri și de, dacă vrei, vârsta de mijloc. Da? Nu uita, au apărut influencerii. Avem o profesie deja. Modul în care difuzezi un produs, nu știu dacă e bun sau nu, dar faptul că îl văd în fiecare zi înseamnă că este bun. Da? Relația noastră cu mediul este intermediată prin social media. Realitatea ne este afectată. Eu am prieteni unde? În Insta. Ia iei tu unui tânăr contul de Insta. Nu știu, putem să facem un experiment. Să facem un fake news, da? Și să anunțăm un tânăr că s-a întâmplat un accident grav în familia lui. Și să-i măsurăm gradul de anxietate și după aceea să-i spunem că și-a pierdut contul de Insta. Să vedem reacția. Da, internetul este clar, nu mai este doar informație, că de cele mai multe ori este un loc în care vrei să afli ce este nou, vrei să vezi o anumită perspectivă, vezi un material scris de către cineva pe care îl urmărești. Dar iată că în ultima vreme nu este numai informație, este emoție multă. Și reacționezi, comportamentul tău este schimbat în funcție de ceea ce vezi, în funcție de cum ți se livrează acel mesaj. Iar mai ales dacă ești targetat, între ghilimele, de către algoritmi, o să crezi că pentru tine, numai pentru tine era acel mesaj pe care trebuie să-l citești. Exact, da. Asta este o vulnerabilitate cognitivă. Da? Este un efect, efectul Barnum se cheamă, în care o informație cu caracter vag, general, îmi creează mie o identificare. De ce crezi că prinde mesajul de tipul zodiac? Da? Pentru că sunt niște elemente în care mă regăsesc, ele au un caracter foarte general, dar eu mă identific, deci îmi produce o emoție. Eu sunt bine sau rău în funcție de. Deci e fake news, nu e adevărat. Da? Adică noi cumva ne-am pierdut libertatea de a simți și de a fi dacă nu suntem, aș spune chiar manipulați de informația asta. Și atunci avem o vulnerabilitate cognitivă. Și dacă noi nu învățăm să ne dezintoxicăm de acest lucru și să ne luăm întotdeauna repere, da, exterioare, cred că am pierdut un pic meciul. Da, tot vorbim de generații. Bun, este generația care s-a născut cu telefonul în mână. Este generația adulților care sunt așa un liant cu seniorii, cu bunicii, poate nu neapărat cu părinții, dar cu bunicii. Cum să nu, da. Noi ne monitorizăm copilul în funcție de anturajul din Insta. Nu? Noi vrem, copiii au 2 conturi minim. Unul pentru părinți și unul al lor. Da? Suntem și în Snapchat. Ai fost în Snapchat-ul copilului tău? Da. Da? Deci lucrurile se întâmplă underground.
Dar în contextul acesta, cine verifică mai ușor informația? Că este o informație care poate este fake news. Fake news oricum trebuie definit și fake news-ul, pentru că atunci când vezi o informație și o vezi de mai multe ori, așa cum discutam, deja este ca un adevăr, este acolo. Ai o contaminare socială. Dacă e la modă un subiect, vorbim toți despre subiectul ăla și în buclă îl facem și mai popular. Îi dăm veridicitate după cantitatea distribuirilor. Dacă eu am... Sunt multe procese psihologice. Unul dintre ele este identificarea cu realitatea mea. Da? Dacă eu cred în încălzirea globală și distrugerea omenirii de industrializare, da? Este o credință a mea. Și dacă încep să caut una, două informații, ce îmi fac algoritmii? Îmi construiesc o bulă și eu voi vedea în fiecare zi informații și voi crede că ceea ce eu bănuiam, da, sau mă preocupa, a devenit o certitudine. Și încep și eu să nu mai am niciun fel de algoritm cu care să mă feresc de această informație. Și o cred ca fiind adevărată pentru că eu am fost expusă. Dacă nu știm să ieșim din această bulă și să verificăm informațiile pe site-urile, de exemplu, oficiale, da? De cercetare, nu știu, rapoartele internaționale ale centrelor de cercetare. Și spun la televizor, a zis de ce e adevărat, a scris pe Insta de ce este adevărat, atunci noi ne vom crea tot timpul aceste bule care sunt total diferite. Ăsta este, de fapt, și rolul manipulator al social mediei. Pentru că eu cred ceva, bula ta crede altceva și bulele noastre intră în conflict. Și vedem că doar a fost noiembrie 2024, da? În care ne-am dezbinat, ne-am împărțit în două tabere. Noi avem cu toți același interes. Și cu atât mai mult când tonul care este folosit pe internet este unul serios, unul sigur, da, combinat cu probabil anumite identități, un logo a unei autorități care contează, în acel moment deja e greu de a face diferența și să cazi pradă acestor fake news-uri. În primul rând că fake news-ul nu are o caracteristică, are un atac emoțional, el îți produce o emoție și în general nu una pozitivă, ci una negativă. Și din acel moment, amigdala este cea care ne face să reacționăm și devenim impulsivi, dăm share, dăm follow, distribuim, da? Ok. Vedeți că a spus cineva, e o sursă de încredere. Mi-a trimis-o prieten, șeful, mama, da, cu copilul, o autoritate, da? Ei, atacul ăsta ne face să ne pierdem gândirea critică. Da? Neocortexul e anihilat. Suntem doar în dopamină, da? Eu să o dau primul, eu să-mi verific primul, eu să-mi dovedesc. Ne-am certat ieri pe un subiect. Ce să vezi? Azi dimineață când am deschis telefonul, subiectul îmi certifica credința și vin și îți fac din nou, da, spam cu asta. Deja avem și termeni, știi, în limbajul colovial. Și vin și spun, Alin, dar uite pe subiectul ăla, uite, îți mai trimit încă 3 reel-uri, 5 informații, 10 pagini și tu faci același lucru cu mine. Dar noi oare mai suntem în contact? Sau alții ne-au pus în contact? Și nu este despre o paranoia a manipulării, ci pur și simplu să înțelegem cum funcționează internetul. Și să ne protejăm copiii. Pentru că ei nu mai au această ocazie de a-și forma gândirea critică. Ei folosesc doar recunoașterea. Da, este o vulnerabilitate care pleacă de la teama, rușinea de a întreba, de a învăța lucruri noi și cazi într-o capcană a vulnerabilității unde poți să fii manipulat în acel moment? Eu cred că este și efectul de turmă. Pentru că, uite, noi vorbim de seniori, dar eu cred că seniorii sunt, în afara faptului că nu recunosc fake news-urile, nu sunt chiar atât de dependenți dacă noi le creăm un context real de contact. Pentru că pentru seniorii noștri, singurătatea este cea care îi aruncă în social media, de exemplu, sau în căutarea informațiilor sau chiar și entertainment-ului pe internet. Da? Asta îi face și victima înșelăciunilor. Pentru că cineva a luat legătura cu ei, i-a spus, are un contact, vorbește de o săptămână, de 2, îi vorbește frumos, îi cunoaște nevoile și îi cere ceva. Da? De ce acel om a avut loc? Emoțional vorbind, în viața bunicii, tatălui, mamei mele. Da? Pentru că era singur. Și poate că este o zonă de vulnerabilitate, că ești singur, că poate ți-e frică, poate
N-ai educație, nu știi, e ca la copii, nu dai drumul Corect. la nimeni, nu vorbești cu străinii. Așa și cu bunicii noștri facem asta. Mi-ar plăcea să existe un astfel de proiect. E adevărat că e unul din proiectele 2026 pentru noi, să facem un proiect de educație vis-a-vis de fake news și ne-am gândit să-l facem exact în generațiile opuse, tinerii să facă pentru seniori. Da, dar vedem totuși mai mult și chiar și adulții care intră în această zonă, în această, nu neapărat capcană, în care îți expui toată viața pe rețele de socializare. Acolo este viața ta. Acolo, dacă Nevoia probabil... de apartenență. De apartenență. Dacă Nevoia nu ai de postat apartenență. ceva în care este relevant pentru tine, probabil că nu mai ești așa de bine văzut de către prieteni, cunoștințe. Vezi cum afectul a devenit, nu mai e nemijlocit, este intermediat? Dacă eu am o experiență frumoasă de Crăciun cu Bradu și cu familia mea, dacă nu o pun pe social media, nu sunt fericită? Da? Vezi cât de greu ne mai este să stăm în contactul autenticului, real, imediat, dintre noi ca oameni? Da? Am nevoie întâi să pun. Câți dintre noi nu avem mecanismul ăsta de, de reverificare? Scriem, ștergem, scriem, ștergem, scriem, ștergem. Deci undeva are deja o valoare, mă va reprezenta ceea ce eu postez într-o platformă. Nu există. Nu există acea platformă. Există masa asta, existi tu, te văd. Faptul că te-am citit și e foarte greu să ne dezintoxicăm de la asta. Și eu cred că soluția asta este să controlezi accesul tău acolo. Poți să stai 3 zile fără să intri? De cele mai multe ori este ca un drog. Păi e dopamină. E dopamină. Nevoia de recompensă imediată. Mi-ai dat like. Mi-a dat follow. Înseamnă că deja pot să-i scriu în privat, deja exist, mă cunoaște. Ia să vedem cine mi-a dat. X-ulică nu mi-a zis la mulți ani de ziua mea, nu mi-a pus inimioară. Da? Cine mi-a pus îmbrățișări? Cine mi-a dat like? E informație ok? Acum avem și în mesajele de WhatsApp. Dacă nu-mi dai, înseamnă că nu e ok. Da? Ori e adevărat? Dar nu mai știm dacă e adevărat sau nu. Știm că doar avem nevoie. Da. Și avem biasul ăsta de confirmare, știi? Și de validare. Dacă cineva vrea să-ți creeze acest profil al tău pe baza a ceea ce publici, că ești adult, că ești senior, este clar că poate să îți creeze un profil care să vină către tine cu o informație în care știe că îți plac, nu știu, îți place să gătești, îți plac călătoriile, îți place să faci ceva anume. Exact. Și atunci acest drog în care poate să-ți alimenteze starea ta de bine, emoțiile tale pozitive, o să fie continue. Ca orice lucru, o calitate exagerată devine un defect. Da. Ca orice lucru care a fost bun, poate că ne-am întâlnit oameni peste mări și țări, ne-am întâlnit colegii din liceu care sunt la Los Angeles, rudele, ținem legătura cu familia noastră, aflăm că, nu știu, sora mea și-a dus fetele la grădina zoologică de lângă Milano. De altfel, poate n-aș fi aflat. Da? E o punte de comunicare. Dar de aici și până la a trăi prin asta, deja începem să vorbim de patologie. Uh-huh. Da? Pentru că noi, de fapt, procesăm niște informații care nu sunt adevărate. Da? Dacă eu te expun pentru că ești în anturajul meu, poate chiar ești în close friends, da? Și eu expun anumite informații și, nu știu, pentru că îmi plac călătoriile, voi posta azi de la Paris, mâine de la Milano, dar eu sunt la mine la cabinet. Da? Ce îmi vei spune prima dată când mă vei vedea? Ce te mai plimbi, Iolanda? Da? Fake news. Da? Poate am făcut-o pentru că mi-au plăcut poate niște peisaje, poate am avut chiar o intenție să-ți deturnezi informația despre mine. Și de aici Și ți-am produs niște emoții. Da, și de aici de a avea în spate o identitate pe care prin internet poate fi ușor ascunsă. Sau construită. Da. Sau construită. Mai ales acum că poți și cu imagini, cu orice poți să ți-o construiești. În acel moment, dacă are un interes,
acționa foarte mult pe această zonă, pe această latură pe care o identifică la tine, că ești adult, că ești senior, astfel încât să intre în detalii și să intre la un nivel de, hai să spunem, detalii mai intime cu tine pentru a-ți obține anumite informații, pentru a-și urmări un scop. Da, este această iluzie a adevărului prin repetiție. Faptul că eu intru pe pagina ta de mai multe ori îmi dă iluzia că eu știu despre tine. Dă o iluzie. Da? Tinerii noștri spun că au prieteni și că îi întreb câți, când s-au văzut, zice, nu, pe internet. Eu nu sunt prieteni. Sunt niște conturi. Da? Care în spate contului nu știi ce se întâmplă. Da. Acum, referitor la algoritmică, practic știm că în spate, că vorbim de Google, că vorbim de Facebook, că toate motoarele, este clar că ele caută cumva să-ți atragă atenția să rămâi cât mai mult pe paginile respective. Cât mai mult să-ți ofere informație și dacă știe că îți plac ceva anume, evident să-ți livreze, inclusiv din perspectivă de publicitate, un anumit produs. Camera de eco o numesc eu. Acum totul pleacă de la curiozitatea pe care o ai până la a te convinge că într-adevăr tu ai nevoie de așa ceva sau că vei cumpăra sau vei cumpăra de cele mai multe ori. Da. Sau vei consuma în anumite momente, pentru că nu e doar despre consum. Dacă eu am căutat, de exemplu, informații despre intoleranța la gluten, este ceva de care eu sufăr, da? Ce o să facă algoritmul? O să înceapă să-mi dea programe de alimentație, reclame la firme de catering care îmi gătesc specializat, medicamente care îmi vor îmbunătăți calitatea vieții. Că și internetul gândește ca mine. Nici măcar nu-mi pun întrebarea. Spun ce de oameni suferă de ceea ce sufăr eu. Da? Și atunci ori devine o bagatelă, știi? Consider că nu, chiar n-am nicio problemă, că uite, aproape toți. Înseamnă că este o adaptare la lumea modernă alimentară și pot să-mi las dieta, pot să-mi las... Da? Și atunci mi s-a modificat realitatea despre mine și despre contextul în care mă aflu. De asta camera de eco este foarte periculoasă, pentru că îți dă informația nu de care ai tu nevoie, da? Ci informația pe care altceva, nu altcineva, că e altceva, e un algoritm, dar nu e om. De-aia spun să nu mai intrăm în această disfuncționalitate, știi, drăguț spus, că e o tendință către paranoia, știi, să credem că cineva ne va manipula, cineva face. Nu, sunt niște motoare de căutare. Pe lângă algoritmii pe care îi avem acum, gândește că mai e un pericol foarte mare. AI-ul. În acest moment, da, în acest moment, deja e light ce s-a întâmplat cu social media. Este prietenul tău, este confidentul tău, da, este psihologul tău. Da. Este ruda ta. Da. Nu mai facem nimic, noi nu mai gândim, noi nu mai luăm decizii până când nu consultăm ChatGPT-ul. Da? Adică noi ne-am pierdut libertatea de a fi, de a ști cine suntem. Și atunci, faptul că ni se livrează o informație și în baza acelei informații pe care noi am primit-o pe o cale extrinsecă, noi luăm niște decizii, da? Care pot fi acționale sau pot fi cognitive. Eu decid ce să gândesc în funcție de ce mi s-a livrat. Dar de ce este mai ușor să te descarci? Ok, poate că nu știi că în spate este un AI care îți poate răspunde așa cum îți dorești tu să-ți răspundă. Da, posibil să fie chiar o persoană, o identitate care te va asculta. Deci este mai ușor pentru tine ca persoană să comunici cu acest tip de interlocutor, să te destăinui, să spui ceea ce ai peste internet, în care iată că nu știi ce se află în spate sau poate crezi că este persoana pe care o căutai, prietena ta, prietenul tău cu care să... Exact, nevoia de apartenență și nevoia de control. Eu am nevoie acum să știu. Eu vreau acum să verific. Dar asta înseamnă că eu nu mai am această toleranță la frustrare în a-mi pune întrebări, în a afla singur, în a căuta. Și este la un click distanță. Nu mai îmi găsesc singur rezolvatorii. Nu, uite, vorbim de procesul terapeutic. Procesul terapeutic nu va putea fi niciodată înlocuit de AI.
Pentru că un proces terapeutic este personalizat pe istoria ta personală, pe modul tău personalizat de a trăi instantaneu niște evenimente de viață. AI-ul nu poate să facă decât o barbotare după niște formule matematice a unor informații pe care el deja le știe. Dar noutatea, pentru că noi avem această capacitate de a avea soluții noi, de a gândi altfel, de a vedea altfel, de a simți altfel, da? Ei, nu va putea fi niciodată înlocuit procesul terapeutic cu orice roboțel, oricât de bine va fi antrenat. De ce? Pentru că el se uită la ceva ce el știe deja. Și mi-a luat libertatea de a fi eu cel care pot avea orice, o trăire nouă, o idee nouă, o decizie nouă, un comportament nou. Ei, asta faci în antrenamentul psihologic, în cabinetul unui psiholog. În cabinet, în fața unui ecran, că acum vorbim totuși de terapie online. Da? Deci asta că va fi înlocuit psihologul, nu. Dar avem această iluzie că e gratis și noi vedem deja cazurile care devin foarte grele. Pentru că nevoia de a ajusta ceva la tine și de a lucra psihologic, pentru că știința asta există, știința psihologie, care e diferită de știința psihiatrie. Da? Dar dacă noi nu facem corect și sănătos ceea ce avem nevoie, e ca la gripă. Dacă nu-ți tratezi gripa, faci pneumonie. Da? Ei, din ce în ce mai mulți oameni sunt în pneumonia psihologică, pentru că au barbotat informația cu AI-ul și-au luat trăirii, și-au luat decizii, și-au validat, și-au infirmat propriile lor credințe, credințele celorlalți și au ajuns, ce să vezi, viața e reală. Da? Și au ajuns să se încurce. Și încurcându-se atât de tare, au ajuns tot la specialist, da? Dar într-o formă mult mai acută. Da, și vezi, totuși, adulții, seniori, cu inteligență peste medie, vorbesc nu neapărat de educație digitală, pentru că acolo este în deficitar, da. Dar vezi cu un grad de inteligență și mai mult decât atât, spunând că nu, eu sunt rațional, eu îmi dau seama când se întâmplă lucrurile acestea. Și vedem nu pe ne mai partea, dăm seama, da. Exact, vedem pe partea aceasta de emoție, când se construiește cu pași mici. Astăzi ceva, mâine ceva, mâine ceva, astfel încât să te ducă acolo unde dorești. Da, propaganda computerului, știi, care îți livrează ceea ce vrea să-ți livreze. De aceea este foarte, foarte important să ne învățăm pe toți. Acum eu n-aș împărți lumea în tineri și vârstnici, pentru că și noi cădem. Nu uita, repet, noiembrie 2024. Da, am avut emisiuni cu oameni care chiar lucrează în domeniu și a spus, da, am fost victima a ceea ce se întâmplă pe internet pentru că nu mi-am dat seama. Da, deci clar, nu mai poți să faci așa ușor diferența, iar acum cu video. Nu cred că mai avem libertatea. Nu cred că mai avem libertatea. Uite, când a apărut o platformă care crea video, și nu o să-i dau numele, au apărut fake news-uri. În Santorini a avut loc o inundație. Cum să aibă loc în Santorini o inundație, da? Și valurile care au acoperit, e un munte. Cât era valul ăla de mare? Da? Și-a apărut un val de anxietate. Deci gata, s-a schimbat încălzirea globală, uite, au început inundații peste tot, s-a topit zăpada la Polul Nord, la Polul Sud. O isterie întreagă. Și vezi ce bine este pe insula cealaltă din Italia, care acolo nu se întâmplă Trebuie să ne lucruri. cumpărăm case în altă parte. Da? Trebuie să vindem și să avem bani în nu știu ce, pentru că cripto și pentru că... Da? Haideți să ne gândim un pic. Și totuși, în toată această dinamică, la tot ce se întâmplă, sunt anumite semnale de alarmă pe care ar trebui să le identifice anumite persoane. Sigur, sunt și specialiști care vin și spun uite-te acolo, încearcă să vezi din mai multe surse, caută cumva dacă este o persoană de încredere, dar e din ce în ce mai greu. Da. Totul este căpici emoțional. Sunt anumite, gândiri, semnale de alarmă, hai să spunem, o mini-trusă pe care să o ai la tine atunci când navighezi pe internet, astfel încât să nu pui botul la orice circulă în internet? Da, să verifici în primul rând informația. 2, să poți să faci un pas înainte în spate și să te întrebi ce simt eu acum. Ce îmi produce mie informația asta? Dacă îți produce o emoție, da, e fake news pentru tine.
acea informație n-a fost pusă pentru tine. Ea are un grad foarte mare de generalitate. Da? Nu te identifica. Dar ca să mai putem să stăm în contact cu noi, cu ce simțim, avem nevoie să avem și perioade de dezintoxicare. Pentru că altfel nu mai știm. Noi simțim ce ni se dă. Da? Și e foarte, foarte important să ai, da? Să decizi tu. Ia dezinstalează-ți toate aceste platforme. Pune-ți user și parolă ca să fii conștient că faci asta. Pentru că noi facem pe pilot automat, știi? Deschidem telefonul și începem să scrollăm. Da? Dopamină, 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 dopamină. Gata, ai pierdut controlul. Ești drogat. Ești recompensat de altceva decât că ți-ai produs tu acel proces. Ești în controlul tău. De aceea intrăm pe social media și mai ieșim peste 2 ore și nu știm când a trecut. Da? Gradul hipnotic pe care îl are. Da? Mai ales că, având algoritmii în spate, îți dă ceea ce tu crezi că îți place. Da, aș vrea să ne întoarcem puțin la partea aceasta de confirmare, de like-urile. Like-urile sunt practic acea bucurie, acea recompensă pe care probabil că o ai și spui că dacă eu am văzut acolo un like sau dacă am dat un like, înseamnă că într-adevăr, bun, apreciez ceea ce ai făcut acolo. Dar aș vrea totuși combinația aceasta de like cu dopamina pe care o are. Validarea socială. Validarea socială, apartenența, eu știu, poate statut, că sunt într-o anumită zonă. Acum, ok, poate vorbim în plan personal sau în plan de business, că până la urmă funcționează și în ambele locuri. Suntem holistici, da, tot noi suntem în ambele roluri. Dacă privim din perspectiva emoțiilor și a te juca cu mintea omului atunci când vorbim de aceste like-uri, cum se construiește această interpretare pe care poți să o ai atunci când vezi un like, atunci când se respinge, că nu ai văzut like-ul respectiv, atunci când poate emoticonul respectiv este de un anumit fel și poate că l-ai interpretat cumva anume? Ei, povestea asta a emoticonului e un subiect în sine, știi? Să transmit mesaje periculoase, da? Prin emoticoane. Știi că copiii noștri au acces la substanțe interzise prin emoticoane, ei știu că ne putem vedea la locul de, că avem ceea ce căutai, da? Că s-a livrat. Și noi, părinții, ne uităm și zicem, da, eu am copil cu minte, eu n-am probleme cu substanțele. Nu. Și după aia afli că, de fapt, există un cod și că emoticoanele înseamnă ceva. Da? Asta vis-a-vis de pericolul imediat și real. Dacă vorbim de like-urile și emoticoanele pe care le asociem postărilor noastre, vezi nevoia de apartenență și de validare. Dacă noi ne-am înstrăinat, dacă eu n-am mai avut un context social real în care să mă simt bine, în care să mă simt văzută, apreciată, iubită de prietenii mei, da? Voi avea nevoie de acele like-uri și voi confunda relația umană cu acele semne. Că ele sunt, de fapt, doar niște semne, dar le investim cu foarte multă încărcătură emoțională. Da? Contează dacă cineva ți-a dat un like sau nu. Pentru câți nu contează? Uite, eu sunt un specialist care refuz să fiu în social media. Da. Da? Foarte rar am o echipă care face psihoeducație online, da? Și se postează, da? Diverse cartonașe, da? Dar eu mă țin foarte departe. A crescut în ultima vreme numărul persoanelor adulte și seniorii care vin în cabinete pentru a-și găsi cumva liniștea sau... Dezintoxicarea. Dezintoxicarea? Dezintoxicarea, da. Da. Deja ne dăm seama și că ne ocupă foarte mult timp și nu știm cum să facem să ieșim din asta, pentru că nu avem această psihoeducație. Să știți că sevrajul de social media creează depresie. E o adicție? E o adicție, exact. E o adicție clasică. Da? Îți creează atacuri de panică nocturne. Da? Pentru că există un metalimbaj. În social media ți se vorbește, cu ghilimele de rigoare. Doar ți se vorbește, nu-ți vorbește nimeni de acolo. Dar am pierdut acest contact. Ne frământă că, nu știu, iubitul nu mi-a dat like la poza pe care am pus-o eu de la conferința Y, că înseamnă că nu mă apreciază profesional. Știam eu că m-a văzut. Da. Dar nici prietena nu mi-a dat. E invidioasă. Nu. Devenim mai agresivi în momentul în care suntem acolo?
Devenim mai nervoși, devenim mai instinctuali. De asta îți spun că această dopamină ne alimentează amigdala, frica că am apartenență sau nu, teama de respingere, teama de eșec. E ceva greșit? Ce am făcut? Ce am scris? Da? Uite, îți spuneam că eu sunt încerc să mă țin departe de social media și este un bumerang. Pentru că a fost la un moment dat o convingere a mea, am avut două considerente personale. Unul, când mi-am pierdut ambii părinți, pentru că legătura mea cu părinții mei la nivelul de cantitate de informație despre mine era mai mare din partea părinților mei de a afla de mine decât timpul pe care eu puteam să-l aloc. Da? Confundam timpul real, calitativ, emoțional, ne-au și prins pandemia când i-am pierdut, cu îngrijirea. Vreau să mă asigur că sunt sănătoși, că au alimentele necesare, că au medicamentele, că există cineva care ajută la curățenie, că au facturile plătite și am uitat. Am crezut că viața e infinită și am uitat să mai fiu și în contact atât cât aveau nevoie. Și atunci ei, amândoi stăteau în contact cu mine în funcție de expunerea socială pe care am avut-o. Pentru că a fost și lansarea de Prehab-ului în perioada aia și era foarte multă expunere și tata, de exemplu, îmi scria dimineața: tată, te-am văzut la 12 noaptea, nu știu unde, foarte tare. Eu eram în pat, nu eram nicăieri la 12 noaptea, da? Dar a fost o legătură a lor și când i-am pierdut, am urât social media. Pentru că iluzia că ei au contact cu mine i-au făcut să nu pună mâna pe telefon și să mă sune. Ce faci, mama? Ce faci, tata? Da, putem vedea totuși că pentru anumite persoane este și un lucru bun. Bunici, de exemplu, care îi auzit de multe ori: noroc cu internetul, cu Facebook, că te mai văd ceea ce faci. Despre asta spun. Nu e un noroc. E o iluzie. Dacă n-ar fi internetul, ar pune bunica mâna pe telefon și ar spune: mamă, ce faci? Uite, o să fac cremă de zahăr, ați venit sâmbătă. Ne păcălim să credem că niște like-uri și niște poze ne dau contactul real. E o iluzie. Bunica s-a bucurat de o imagine pe un ecran, nu de mine. Da? Eu nu am amintirea părinților mei în ultimele, 6-8 luni de viață înainte de boala lor, că după boală normal că am fost acolo. Da? Aveam tot timpul iluzia asta că o să mai am timp, că o să fac. Am rămas cu durerea faptului promisiunilor neîndeplinite. O să iau și o să plec cu ei. N-am mai apucat. I-am promis, de exemplu, tatei că în fiecare vineri o să-l scot în oraș. Nu. Da, noi vorbeam destul de mult acum ceva timp de un burnout, că datorită muncii, datorită efortului, datorită stresului. Vorbim acum de burnout digital din ce în ce mai mult. Da, pentru că expunerea asta la o viață falsă, da, mă face să am false repere despre calitatea vieții mele. Da, partea de stimă de sine, partea de... Ai fost la Singapore. Mi-ai creat frustrare. Și n-am pus multe poze. Glumesc. Știam că ai fost la muncă. Da? Ei, vezi, tu ai fost la Singapore, prietena mea era în Italia, mai aveam o colegă care posta din Grecia, alta care își luase o lună de zile în Bali și doar eu eram fraiera care stăteam la birou în București. Înțelegi? Nu e adevărat. Mă bucur că ai fost în Singapore, da? Ei, pentru asta e nevoie să faci pasul ăsta în spate ca să te dezintoxici. Ăsta este burnout-ul. Mă uit că cineva are o viață mult mai bună decât a mea. E fake news. Dar totuși putem să o facem pentru că e deja un drog care a intrat în ADN-ul persoanei. Se poate? Adică poți să te detașezi? Poți? Bine, te duci la telefonul cu disc, probabil, sau... Poți. Altfel. Da, poți. Poți să te detașezi. Cu cât ești mai dependent, cu atât sevrajul va fi mai mare. Da? Uite-te că noi avem copii, că noi toți vorbim de adulți. Să știi că creierul nostru s-a format într-o perioadă în care nu era internetul a apărut în viața noastră ca adulți. Da? Deci perioada de formare a creierului meu, da, este o perioadă care mă salvează astăzi. Da? Am amintirea când nu exista internetul. Copilul meu nu. Da? Și atunci
sistemul dopaminergic de recompensă dată de recunoașterea informațiilor, apartenența la un grup, eu am cu ce să compar. Generațiile tinere nu mai au cu ce să compare. Da? Și atunci sevrajul la mine va fi mai scurt, dacă sunt conștientă și vreau să fac acest detox. Da? Generația tânără nu. Pentru că ei sunt nativi digitali. Uite, ne uităm la generația beta. 2025 a început generația beta. Este generația AI-ului. Nu a telefonului, nu a internetului, a AI-ului. Da, AI-ului. Ei nu vor folosi AI-ul. Ei trăiesc cu AI-ul. Ei gândesc. De fapt, gândește AI-ul mai puțină creativitate, mai puțină implicare. Și să vedem că vor fi mai puțin impactați emoțional. Da? Bine, e o diferență clară din ce în ce mai mare între tineri și generațiile Între adulte. generații, alfa cu beta, deja e o diferență. Da? Alfa vorbim de social media, beta vorbim de AI. Și totuși, atunci când vorbim de adulți seniori, cum este bine să vorbim cu ei? Poate de un tratament care nu neapărat că este miraculos, dar faptul că unii dintre noi îl folosim într-un anumit fel, astfel încât să folosească oarecum corect partea de rețele de socializare, conștient, și să nu-i umilim prin faptul că păi tu nu știi să folosești asta. Păi nu știu pentru că nu ți-ai dat seama că e fake news. Nu ți-ai dat seama. Adică chiar așa. Cum te-au păcălit. Da? Exact. Ei, nu e despre asta. Poate să fie chiar o oportunitate de a ne îmbogăți emoțional în a petrece timp real cu ei și a naviga în social media. Hai să vedem, uite, scrie că euro în februarie va fi 5.5 și încep fake news-urile. Mai îl văd și pe președintele Statelor Unite în diverse ipostaze amuzante, nu? Că și asta deja vedem cum autoritatea, așa cum își citesc dintr-un pacient al meu, s-a dus dracului lumea asta. Până și pe președintele Statelor Unite l-au pus în situații umilitoare. N-are nicio treabă, stă foarte bine președintele Statelor Unite, dar n-a fost pus în nicio situație umilitoare. Au fost acele filmulețe, da, cu el în diverse locuri de pe pământul ăsta, da? Și atunci s-a pierdut încrederea în autoritate, da? Deciziile și echilibrul emoțional al persoanei respective a fost perturbat. I-a crescut anxietatea, ia decizii în funcție de asta. Da? Și atunci ce putem să facem este să ne întoarcem în viața reală, să-i vizităm și să-i învățăm. Uite, hai să vedem. Hai să vedem unde mai găsești știrea asta. Hai să vedem, folosim Google-ul, da? Hai să folosim site-urile oficiale. Ia să vedem la BNR, există o predicție a euro, în cât timp poate ajunge la 5,5. Hai să vedem cum este în Europa. Hai să vedem cum, în cât timp a crescut de la 5 la 5,1, la 5,2. E posibil? Adică tu nu doar noaptea, ți-a crescut tensiunea, îți pui pensia în euro. Te răscolește știrea, te răscolește că ai văzut acolo. Mă bazi la cap cu să vindem garsoniera aia acum, mamă. Da? Iei decizii în viața ta reală. Da? Și atunci nu e despre a-i umili, ci despre a fi alături de ei și a rămâne curioși. Hai să descoperim împreună. Hai să învățăm un algoritm. Cum poți să aflu dacă e adevărat? Habar n-am, nu știu, o fi adevărat. Pentru că această lipsă de veridicitate are și un efect invers. Chiar și când va fi adevărat, nu va mai fi adevărat. Pentru că atâta le spunem că nu e adevărat, că nu e adevărat, că nu e adevărat. Da. Uite, mă uitam la povestea cu RoAlertul de zilele trecute, da? Deja gata, ne uităm, nici nu mă interesează. Era vorba de un copil, dispăruse un copil. Suntem desensibilizați. Și aș merge mai departe, pentru că vorbim de copii, de cazul crimei, da? Care la fel ne-am dezumanizat. Păi dacă noi lăsăm copiii și nu respectăm acel cod pe GIP care este specific fiecărui joc, și strategia unui joc este să omori adversarul. Noi știm că luăm o informație și o folosim. Raționament analitic, transfer analogic. După 10 ani se formează această funcție executivă a creierului. Am învățat în joc
folosesc în viața reală. Pentru că este o sabie cu două tăișuri. Eu nu văd numai despre bursă în jocuri și voi avea cultură financiară. Uite că am învățat și să fac strategie să omor un copil. La 13 ani. Și acum ne îndreptăm către ei și pedepsim. Da, este o faptă penală care trebuie pedepsită, dar cred că mai trebuie mulți alții pedepsiți. Mai ales ținând cont că și creierul copilului se dezvoltă într-un anumit fel, Da. până la o anumită vârstă, sau cum se dezvoltă creierul respectiv pentru... Era cortexul prefrontal, da? Adică avem nevoie de acest neocortex specific 13-15 ani, da? Ce facem? Este un caz foarte simplu, psihologic, dacă îl analizăm. Da? Invidia malignă. Invidia dusă la, uite, plan. De o lună de zile se face un plan al unei crime. Păi nu seamănă cu un joc? Bun, dar și în contextul acesta putem clar să vedem zona de provocări, zona de riscuri. Totuși, cum putem să vedem și partea de avantaje pe care le oferă rețelele de socializare și internetul? Pentru că sunt și anumite lucruri interesante. Evident, aș putea discerne ce este bun, ceea ce este rău, sau a nu te lăsa pradă acestui drog care să se ducă dincolo de o anumită limită și să nu mai poți să controlezi. Drogul este dat de cantitate, frecvență, da, și conținut. Dacă, eu în principiu, știi, că dacă undeva e prea mult, în altă parte e prea puțin. Și atunci hai să-l aplicăm. Dacă este prea mult internet, înseamnă că e prea puțin contact real. Ce facem? Mărim contactul real și implicit se diminuează contactul online. Da, pentru asta este ca la orice diagnostic. Avem un diagnostic, avem un tratament și un plan de vindecare. Diagnosticul avem, nu cred că ne îndoim de asta. Care e planul de vindecare? Da, cum vezi acum lucrurile că merg? Iată că suntem, hai să ne uităm numai pe ultimii, 5-10 ani, că nu cred că poți să te uiți mai mult, în care vezi dinamica lucrurilor care s-au întâmplat. Cum te uiți în viitor? Cum te uiți la ceea ce ne va aștepta, ne așteaptă, mai ales atunci când vorbim într-adevăr, iată că, inteligența artificială, da, sunt de acord că tehnologia asta aduce mult mai multe lucruri. Dar din perspectivă de minte, de emoții, de gândire, de creier, cum vezi lucrurile către ce ar putea să evolueze mergând în direcția care deja este clară a tendințelor? Eu sunt optimistă. Eu cred în generația beta. Pentru că eu cred că vor fi generația eticii și moralei. Ei vor beneficia de toate efectele negative ale generațiilor anterioare, încât ei vor fi forțați să introducă reguli. Altfel vom dispărea ca specie, ceea ce nu se poate. Da? Deci ne vom încurca, vom face implozie. Ne vom încurca atât de tare în ceea ce am creat, încât va trebui să venim cu reguli etice. Eu cred că următoarea perioadă este epoca eticii și moralei. Suntem amorali și aetici, din toate perspectivele. Dovadă, uite, trăim aceste zile martorii unei crime. Asta va produce schimbări. Asta va produce măsuri. Deja suntem specie autodestructivă. Ce crezi că nu am reușit să acoperim în cadrul acestei discuții și ar fi important să le comunicăm celor care ne urmăresc? Cred că este foarte important această amprentă digitală și aș vorbi un pic mai mult despre amprenta digitală. Și mulți vorbesc de ei și chiar și de igiena și de igienă, digitală. Da, exact. Pentru că nimic nu se pierde. Totul se păstrează. Și de mulți ani noi vorbim, de exemplu, de recrutare HR, nu după CV real. Și asta e o problemă a tinerilor, pentru că algoritmii sunt cei care fac acum recrutarea inițială. Și ei nu mai reușesc să străbată bariera asta. Da? Și în afară de această problemă a resursei umane, a modului în care lăsăm roboții să ne ușureze munca, dar o să ne împiedice deja ne împiedică, da? Mai avem o problemă dată de
vorbim de igiena asta, a amprentei, dacă vrei, de internet. Noi ne postăm copiii noștri se postează în diverse ipostaze amuzante, unele chiar care sunt așa la graniță cu delicvența juvenilă, cu infracționalitatea, cu comportamentele antisociale, că ne distrăm. Dar dacă peste 20 de ani vom fi CEO unei companii și acele informații există, ce faci? Da? Nu numai asta. Văd, am mai avut în cabinet diverse situații de viață în care alți membri de familie au postat diverse lucruri. Că te înfurii, că faci un comentariu nepotrivit, că ai o opinie politică, că ai o opinie socială. Ai făcut un comentariu undeva. Ai făcut un comentariu, exact. Deja avem etichete. Adică am trăit politic confruntarea a două personaje. Personaje, nu oameni. Personaje. S-au creat niște personaje care au creat niște curente sociale. Deja avem manipulare la mari finețuri. Da? Și familiile s-au dezbinat. Și tatăl este înjurat de copil, tânăr, care nu înțelege pentru că e de o direcție sau alta. Nu e de nicio direcție, pur și simplu este victima dezinformărilor. Și atunci avem nevoie de această conștientizare a faptului că avem o amprentă. Așa cum avem un certificat fiscal, juridic, eu cred că cel mai periculos lucru astăzi este această amprentă. Nimic, da? Uită-te cu ce viteză analizează algoritmii AI-ului și suntem la început. Da? Dacă vor avea acest acces la meta creierului online, în care nu știm cum și prin ce algoritm se vor descoperi ce ai accesat, ce cheltuieli ai făcut, cu cine ai vorbit, care ți-au fost preocupările care când aveai 16 ani, 20 de ani, 30 de ani. Acum vedem că sunt echipamente care îți citesc emoții. Am uitat la mașină. Mă gândeam acum să-mi schimb mașina și unul din opțiuni este că îți citește emoția. Deci, ups, acum nici nu mai simt eu ce vreau să simt. Îmi spune cineva cum trebuie să simt, nu? Cum trebuie să te simți. Bineînțeles că nu voi lua acea mașină. Da? De asta e foarte important să încercăm să ieșim din trend. Fă pasul la lateral. Și care ar fi cel mai mic obicei pe care poți să-l ai ca adult, ca senior, astfel încât să reduci aceste riscuri? Un obicei pe care să-l construiești astăzi, poate bucățica mică de... Atât. Dacă poți să faci asta, a fost greu. Bine. Da? A fost greu să știi că îmi pierd prietenii pentru că nu răspund imediat. Pentru că de vineri până duminică nu sunt cu el. Și un obicei. Și este un obicei, da. Are și părțile lui bune. Creează punți, vorbesc cu colegi de liceu care nu i-am în țară, care nu i-am în oraș. Nu știu, îmi hrănesc hobby-urile, sunt pasionată de design interior și Pinterest-ul este platforma pe care o accesez cel mai des. Da. Iau rețete de pe internet, aflu că sunt diverse evenimente la care mă duc cu prietenii, dar eu dețin controlul. Atât cât pot. Da. Da. Iolanda, noi avem un obicei la emisiunea Forum IT. Fiecare invitat pe care îl avem este rugat să pună o întrebare, nu știe cine va fi, nu că este femeie, că este bărbat, că este într-o anumită zonă și caută pentru ceea ce îl frământă să pună o întrebare la care să găsească răspuns. La fel cum o să te rog și pe tine să adresezi o întrebare. Și nu e o întrebare căutată cu AI-ul. Nu numai că nu este, vine cumva din spiritul pe care îl are fiecare persoană. Din sufletul lui, știi? Din sufletul lui. Asta nu ne poate lua. Sufletul, valorile, virtuțile, nu ne le poate lua tehnologia.
Tu nu știi cine va fi invitat la următoarea emisiune, la fel cum nici invitatul pe care l-am avut nu știa cu cine vine. Și a pus următoarea întrebare pentru tine. Care este acel principiu simplu care explică multe lucruri aparent diferite? Principiu simplu care explică multe lucruri care aparent sunt... Ce frumoasă întrebare, îi mulțumesc. M-a atins. Pentru mine este principiul subiectivității și a teleologiei, a comportamentului orientat cu scop. Tot ceea ce face omul are un scop care îi servește lui. Nimic din ceea ce facem, chiar dacă pare că facem împotriva noastră, că ne face rău, de fapt avem nevoie de acel comportament. Este un lucru simplu, să ne întrebăm de fiecare dată care este scopul comportamentului celui din fața mea, comportamentul meu, pentru că nu suntem îndreptați unul împotriva celuilalt. Este singura soluție pe care o am în momentul acela pentru situația aceea. Și spune teleologia și subiectivitatea, uite, dau două. Este modul meu particular de a înțelege viața și dacă noi vom avea această disponibilitate să înțeleg ce înseamnă pentru tine ceea ce spui, nu ceea ce cred eu că tu ai spus, da? Nu subiectivitatea mea în subiectivitatea ta, atunci, sigur, lumea va fi cu mai puține conflicte. Da, frumos spus și cred că trebuie citit și printre rânduri destul de mult. Da. Chiar mă gândeam acum și nu vreau să pun întrebarea asta, dar totuși cât de complexă este mintea umană, mai ales atunci când vorbim de toate aceste emoții sau cum reacționează mintea umană la factorii externi. Chiar aș vrea să văd această perspectivă de la o persoană care vorbește cu multe persoane, caută să le înțeleagă de ce au făcut un anumit lucru sau de ce vor face un anumit lucru, de ce adicția poate fi rezolvată sau nu. Aș spune așa, că omul este minunea vieții, este cel mai perfect sistem. Dar creierul lui este singurul organ care nu decide el. Dacă mănânci ceva stricat, stomacul tău va reacționa. Dacă nu te hidratezi suficient, rinichii tăi vor reacționa. Dacă bei prea mult, ficatul tău va reacționa. Creierul îl hrănești tu. El însuși se hrănește și atunci el nu știe să facă diferența între ceea ce îi dai. De aceea este foarte important să avem această triadă gând, emoție, comportament. Comportamentele noastre sunt date de emoțiile noastre și emoțiile noastre sunt date de cognițiile noastre. Dacă avem această triadă, atunci vom putea să ne ajutăm, da? Instanța cognitivă, creierul nostru, să găsească echilibrul. Pentru că poate. Da, mulțumesc, Iolanda. Am vorbit astăzi despre un adevăr simplu. Internetul nu ne influențează doar prin ceea ce ne arată, ci și prin modul în care ne face să ne simțim. Iar emoțiile, așa cum bine ai spus tu, Iolanda, frica, nevoia de apartenență, dorința de validare, motivarea, recompensa, sunt, iată, un teren de vulnerabilitate pe care cresc fake news-urile, manipularea, deciziile pe care le iei, deciziile poate pripite. Poate că nu putem controla tot ce circulă online și este destul de greu să facem și nici nu vrem să facem asta, dar cel puțin câteva lucruri esențiale le putem controla. Să ne oprim o secundă înainte să facem o anumită acțiune, să distribuim, să verificăm sursa, să ne întrebăm. E mai mult intrinsec și mai puțin extrinsec. Să te întrebi, ceea ce simt eu este adevărat pentru mine? Ceea ce simt este dat de realitatea mea sau de realitate împrumutată, care a venit din exterior? De ce mă face să simt această informație, ceea ce simt? Atunci e despre noi. Și să nu confundăm popularitatea cu calitatea vieții și cu adevărul, da. Iar când vine vorba de familie, mai ales de părinți, de bunici, să alegem o discuție
o discuție cu empatie. Adică să trecem de această fază în care nu întreb pentru că mi-e rușine să întreb și să fie alături, așa cum bine ai spus, să fie alături de ei. Hai să verificăm împreună, în loc să... cum ai putut să faci asta? În psihologia adleriană, psihologia în care eu sunt specializată, avem 4 C-uri esențiale vieții. Nevoia de conectare, fără asta nu putem. Nevoia de cooperare, da? Sentimentul de a conta, contează, e important pentru mine. Ce simți, ce gândești, cum ești și curajul de a fi imperfect. Da, frumos spus. Deja făceam asociere cu cei 3 C pe care i-am auzit la tine atunci când vorbim de sistemele informatice care se leagă oarecum, și anume de comunicare, Da. de colaborare, și atât vorbim de foarte multă colaborare, și de coordonarea acestor activități. Exact. Iolanda, mă bucur că ai participat la această emisiune și ai fost Mulțumesc invitata și eu mea. pentru invitație. Îți mulțumesc, iar cu voi ne vedem data viitoare cu alte subiecte interesante legate de tehnologie.